Faceți cunoștință cu Alex. Are 15 ani, un telefon în mână și o temă la istorie care pare un munte greu de urcat. În fața lui, o alegere simplă: să ceară AI-ului să-i facă tema printr-un click sau să folosească tehnologia ca să înțeleagă procesul. Alex a ales drumul mai lung, dar cel care l-a schimbat cu adevărat. Tu ce-ai fi ales? A citi despre un subiect fără o structură în minte e ca și cum a intra într-o pădure fără busolă. Alex și-a dat seama de un lucru: să înveți fără un plan e ca și cum te-ai pierde într-o pădure deasă, fără busolă. În loc să ceară răspunsuri, i-a cerut AI-ului o hartă. Structurează-mi subiectul. Care sunt marile bucăți? Și dintr-o dată, haosul s-a transformat în claritate. Cauze, evenimente, consecințe. Acum Alex știe exact unde se află. Când a dat peste cuvântul naționalism, Alex nu a dat un simplu search pe Google. Te-ai blocat vreodată la un termen care sună complicat? Alex a dat peste naționalism. Putea să-l ignore, dar a preferat să-l transforme într-o cheie. I-a cerut AI-ului să-i explice conceptul pe limba lui, ca pentru 15 ani. Nu doar definiția contează, ci cum se leagă ea de restul poveștii. Odată înțeles cuvântul, s-au descuiat toate sensurile temei. Istoria nu este mereu o singură poveste. Gândirea critică înseamnă să ții două idei în cap în același timp. Alex a descoperit că istoria nu e o singură voce, ci un cor de perspective care se bat cap în cap. Ca un detectiv adevărat, a întrebat AI-ul: arată-mi două puncte de vedere diferite și unde se contrazic. Gândirea critică nu e despre a afla cine are dreptate, ci despre a analiza dovezile și a decide tu singur ce crezi. Învață să deosebești faptele de interpretări. AI-ul te poate ajuta să sortezi. În epoca informației, nu tot ce strălucește e adevăr. Înainte de test, Alex a făcut curățenie. A cerut ajutor pentru a sorta ce e dovedit, ce e doar o teorie și unde lucrurile sunt discutabile. Știind pe ce se bazează, a căpătat încredere. Tu știi să deosebești un fapt solid de o simplă părere? După ce a cerut AI-ului un rezumat, Alex a făcut cel mai important pas. A închis ecranul. Iată momentul critic. AI-ul i-a oferit lui Alex o sinteză perfectă cu cele mai importante idei, dar Alex a făcut ceva ce puțin fac. A închis laptopul, a luat o foaie albă și a început să reconstruiască totul din memorie. Pentru că AI-ul poate sintetiza, dar numai tu poți învăța. Reconstrucția e dovada că ești autorul propriilor tale idei. Harta subiectului, întrebările bune, cuvintele cheie, două perspective. Iată instrumentele tale. Nu e magie, e o strategie. Începe cu harta, pune întrebări inteligente, descuie conceptele și compară perspectivele, iar la final scrie tu și lasă AI-ul doar să-ți verifice argumentele. Aceasta este foaia ta de parcurs către o notă mare și mai ales către o minte antrenată. AI-ul nu e o mașină de copiat teme, e o mașină de gândit dacă știi cum să o pornești. La test, colegii care au copiat au rămas blocați la prima întrebare neprevăzută, dar nu și Alex. El nu a memorat, el a înțeles, pentru că el nu a folosit AI-ul ca pe o mașină de copiat, ci ca pe o mașină de gândit. Tehnologia e aici să te ajute să fii mai bun, nu să gândească în locul tău. Tu ești cel care apasă pe buton.